Salutare, prieteni! Astăzi să ne jucăm mobilul ăsta Cu melon. cu Melon. Și deja am trecut asta. Eu acum vin. Da subscribe. Am văzut că am reușit să facem 3 milioane shorts. Și da. Eu am reușit să fac 21 de mii. Pe normal că tu faci de... I-am făcut și pauză. Că te-ai apucat de porcăria aia de TikTok-uri. Ba nu. Aia m-am apucat de aia când tot m-am... Eu acum vin după tine. Deci să ajunge până la 50 stage. Și acum suntem doar la 7. Știu. Acum să ajunge doar la 7. Adică acum suntem doar la 9. Știți? Mai la 10. La 6. Bă, E la 10. 10 să ne oprim să ne așteptăm. Nu mă duc. Uite așa. Hai, bă. Wow! La ce ești? What? La ce stage ești? La 11. Eu acum vin. Bun. Vezi că 10 e greu. 10 lei. Da. Adică de să afli și durează mult. De să update, știi? Dar ai, știm hack-ul ăla. Hop. Cine nu-l știe? Oh! Mamă, băieți, știți? Veți așa. Come on! Și mamă, eu cred că sunt Partea 3 din copiii săraci o să vină. va fi odată, știți? Pe canalul lui avem tot serialul. Adică tot... Serialul o să aibă... Nu serial, e... Cam 8 părți. Nu chiar cam 8. La câte? Vreau 10 sau 9. Nu, 8. Eu te văd. Uite, și eu te văd. Eu vin acum, aștept. Pe aici, nu? Cheam. Deci o să mă las părul, dar bine, că nu... O să arate ca un rocker. Nu, dar nu, bă, nu așa, miras, mi-i prind. Nu-ți nesimțit. Și eu vreau să mi las lung, dar după aia... Să mi-i prind. Sărac. Să mi-i prind, știi? Că și m-am făcut, nu mai vreau să arăt părul scurt. Bă, dar n-avem de aia, știți? Cum folosesc eu. De așa. Da, mă, avem și... Nu e, bă, eu direct de la mea 4000 stage. Eu sunt la 21. Eu sunt la 22. Așa. Eu sunt la 22. Dar ce easy obiul ăsta? Știu. Oh, fuck. Băi! Băieți! Ce? Am venit, bă. Bus. Bun. Fuck, what the heck? Stați un pic. Bun, am revenit că era tare și știți că e rușine. Unde e jotul? Tata. Poate am zis să aștept. Nu, ai zis doar. Așa ai zis. Ai zis tu să aștepți. Auză. E video-ul tău, nu e al meu. Dacă era video meu, Bun. Mă duceam. te duceai. Bună murie. Asta să iau gata. Ca el. Dar el cam, ei nu știau că el făceau. Oh shit, oh shit. Și m-a prins atât de simplu, mă. Nu știu ce să așa simplu. Pentru că e easy obi. Nu, m-am dus. Prima oară când am murit. What the fuck? Eu n-am murit deloc. Nici, dar m-am făcut, nu știu cum, dar... O, asta-mi place. O să vreau să dau tirol, dar hai mă că eu merg. Hop, așa și... Ce pur și simplu nu, bă, eu nici nu trebuie să sar. Nici eu. Dar totul sar, că mi-e frică. Păi eu merg! La 33 mergi. Știu, eu am mers pur și simplu. Și eu. Stai.
Și la Băieți. 36 la fel. Da? Da. Și la 35. Și la 37 chiar. Băi, să încercați să faceți pe asta, că e Bă, și foarte la easy. 38. E foarte easy. Și la 39. Mă plictisesc. E obiul ăsta? E că o să mai ne jucăm un hobby, băieți. Da, că eu termin imediat. Eu dau 40. Eu sunt la 39. Easy. Dar stai că mă duc mai departe, adică mă duc mai repede. Verde tot timpul ăla, bă. Stai, bă, stai, mi-a dat gândire. Bă, stai mă. Bă, și la 40 și la 41 doar de mers. Bă, verde e doar bun, da? Și la What? 42 miroase varză călită. Nu miroase... Ah. Miroase varză. Făcută de bunica mea. Da, bun. De la ăla bun. Eu te văd, ești în spatele meu. Da? Da. Eu la 43 copile. Bă, uite-te ce fac eu, bă. Da, și tu faci aia. Bă, după aia ne jucăm ăla cu bebeluși. What the fuck? Pe care ai mers? Pe roșu. Mulțumesc, terminai de ajutor. Shot through the heart and I was like, hey. Ne jucăm după aia cu bebe. Nu știu. Eu la 45 doar Merg. merg. Și eu. Și la 46. Te-am văzut că ai sărit. Păi, Păi nu, că te face caracterul singur să sari. no, mă, cât durează? Să nu vezi acolo. În partea a doua ai mult. Fai! Am și văzut. Mori, Bogdan. Nu, acum chiar. Bă, uite-l pe Denis, bă. Bă, uite-te unde intrăm! În gura lui Denis. Bă, de văd că e viteză. Și acum avem autobi? Cred că da. Da! A, bă, nu. Așteaptă-mă la el. Ba nu. Așteaptă-mă la el. What? Uite pe Dennis, pe Mr. Rich, pe Fireman, pe Golden Man. What? Mama, viteză! Bă, vrei să vezi ceva? Cum faci, bă? Păi pur și simplu mi-am luat 100 viteză și merg. Cum? Că-s pro. Așa, mă? Mi-am luat 100 viteză și mi-am luat un ăla. Uite, chestia aia de acolo. Blocul ăla. În 4 minute. Când? În 4 minute. Trebuie să știu în 4 minute. Mă duc după ea. Nu pot. Nu pot. Oh, fuck. Fuck. Băieți, eu o viteză și mă duc. Mă duc să fac pe traseu. Fuck. Ce traseu? Nu știu. Îl faci de la început? Da, eu mă duc. Vrei. Uite cum mă duc. Ducați. Uite cum mă duc, uite. Deci mă Nu, eu duc. m-am blocat, bă. Eu m-am blocat aici, jos. Uite, Cu ajutor. Uite. Mamă, unde de dus. Și acum, da, bă, da, fii atent. Fii atentă. Hai să atent. Mă ducase. Hei, nu e de foame. Oi, de cap. Who asked? Dacă auzi jos să te... Ia uite, vrei să vezi ceva. Am trecut prin checkpoint. Asta e. Eu mi-am luat checkpoint-ul. Da, chiar. Mi-l-am luat. Deci, Eu am foc. dau reset. Eu sunt Golden Man. A murit. Ești Golden Man. Deci, Și am 100 la... Uite-te. Vezi? nu fac Mr. Rich. Nu fac Mr. Rich.
believe I can fly. 2 minute. Să știu asta. Am la foc. Și o să eu... Bă, vezi că vezi ceva? Bă, vine aici, bă. Nu știu. Deci, uite, mă vezi? Da. Vine după mine, ia-ți 100. Ce după mine? Bine. Și de aici sari. Serios? Și ajungi aici. M-am omorât. Și am murit. De ce trebuie să stăm pe un sac? Sunt tot Mr. Rich. Și eu devin Denis. Tot începe să... Mr. Denisus. Bă, hai și devin și tu Mr. Denis. Fați un pic pe et. Ce? Wow, Lucaț! Wow! Ce pula ești? Eu vin după tine. Wow, eu cum te duci? Da. Am murit. Mai trebuie să așteptăm încă 1 minut. Este pe 8 viteze cât ai? Ce mergi? Pe 16? Pe 50? Deci normal. Pe 100. Nu, pe 16 mergi normal. Ce m-a aruncat? M-a aruncat în spate, în fața rău. Trebuie să așteptăm 7 de secunde. Ce faci? Mă duc, braț. Mă duc înapoi. Am trecut prin podia. What was that? Ia cât mai. Băi, eu cred că mă arunc de aici. Bă, mai 25 de secunde. Bă, vrei să vezi ce fac? Rim! Și ai murit, nu? Da. Că și eu m-am dus așa. Bă, tu stai aici? Da, că imediat se face ceva. Bine, să-mi zici când se face. Să-mi zici când e pe o secundă. Stai, bă. Da, mă. E pe 3 chiar. What? Yes. Am luat un pistol. Am un pistol. Mă omor pe unul. Eu te-am omorât pe tine. Te mă omor. Am omorât pe ăla. Omor și pe aia. Omor și pe aia. Eu omor. Ce eu omor? Eu fug să omor player de aia nubi. Și eu mă. Care sunt în spate de tot. Armata nubilor. Oh, mi-am căzut. Mi-am pierdut arma. Dacă e că poți să iei. Da. V-ați întors deja? Da. Mi-ai luat ceva? Tu n-am auzit când am luat bani de cât de țigări? Adică 26 de lei, cred. 25 chiar. Așa. E să mă la mama să-mi facă păr, că nu mai stă cum trebuie. Păi nu pe aici trebuia să mergi prost. Te biji? Nu m-am besit, bre. Bine, cum mi-am dat seama că filmarea e pornită. Și cam asta va fi episodul, băieți. Am murit. Pa, ne vedem în... Am murit, da, ceau. Normal, copii săraci. Băieți, că am fost pauză, de fapt. Ceau.